că de fapt aici se face diferența între noi cei care numai ne imaginăm și el cel care își imaginează, dar și făptuiește. Cartea asta e rolul unei imaginații în care eu n-am crezut, ca să fiu sincer, deși îmi povestise ce vrea să facă, mi se păruse destul de complicat să găsești copii, ba chiar să găsești și poezie bună, să pui copiii aia să scrie pe hârtie, apoi să-i pui să facă bărcuțe, apoi să duci cu ei la mama naibii în peștera bolii, să-i pui pe aia să pună bărcuțele pe apă, să găsești pe cineva care să le culeagă de la sfârșit și să și intereseze pe cineva chestia asta. Șansa a fost că am fost acolo, am fost martor și nu doar un martor static, ci și un martor activ. În sensul în care am cărat după mine un cameraman care a filmat toată povestea, am făcut apoi și un film pe care vi-l recomand cu căldură, va fi mâine seară pe TVR3 de la ora 20:30, se cheamă Vâslaș la bărcuțele poeziei, unde, bineînțeles, unul dintre personajele principale este Ion Barbu, dar nu numai el, e și Șerban Foarță, personaj principal Ilico Gaboș Foarță, Nucu Pandrea, Ion de Sârbu, copiii din Petila și mai ales poezia română, pentru că dacă există un om aparent din afara literaturii, pentru că Ion Barbu nu e din afara literaturii, dar hai să spunem aparent, care iubește poezia și care o cunoaște, cap de listă e chiar el, pentru că a adus servicii literaturii și poeziei române cum foarte, foarte puțini oameni au făcut-o. Mai am